Bună ziua, oameni buni, și bine v-am găsit la o nouă serie pe... No! O nouă serie pe acest canal de Mythosys, un joc de pe Steam. Sunt împreună cu Frosty. Mă tem că nu o să mai fim împreună, bă. Da, Cine e locul întâi la tine? Anonymous. Da? Nu, hai suntem pe aceeași mapă. De ce? Stai, pentru că m-ai mâncat. Da, și crezi că eu am vrut să te mănânc. Hai, omoară-te tu că mă omor și eu. Nu stai să găsesc unul mai mare ca mine. Hai, unde sunteți? A, uite-l. E... Hai, dăm la 3. 1, 2, Stai. 1. 2, 3. Cine e primul? Lia mai de... Da, suntem noi. Da, suntem împreună. Unde ești? Uai, ce culoare am. Hai în Eu am colțul... roz. Și eu, hai în colțul stâng. Jos? Da. Nu cred pe ăla. Mă urmărește unul. Ne-au mâncat. Băi, și... A, ăsta te-a urmărit. Cine e pe locul 1 la tine? Player. La mine e Zidane. Te lași tu mâncat sau cum facem? Mă las eu mâncat, mă stai să pornească Asta e jocul. să mă mâncă și pe mine, gata. La mine stai. Stai să mă mănânce Hai. unul. Hai, mâncă-mă, mă. Mâncă-mă, bravo. Da, hai, tu lasă Hai. să mai murim, da? Hai. Stai. 3, 2, Stai. 1. Stai. Și! Stai un pic. De ce? Pentru că... Uai. Stai un pic, că vreau să fac ceva bingo. Îmi Hai, pun bine. skin. Stai să văd ce skin să-mi pun. De la McDonald's. Cum să spui skin? Păi am bani. Și cât costă un skin? Păi nu știu. De aici, caută, du-te pe setări și dai skins. Dai choose. Pe setele acolo sus unde există un Da. Caracter să văd. skin. Pe fin, uite. Uite, Dodge. Oh. Eu îmi pun boss de Dar eu vreau să acolo. văd câți bani Eu am. îmi pun Firefox-ul, văd pe mine. Sau Chrome-ul. Sau Converse-ul. Sau Skype. Eu îmi pun Steam. Eu îmi pun Skype-ul. Sau Android, bă. Eu îmi pun Apple. Nu. Uite Steam. Uite Eu- Rockstar, gata, eu îmi pun Rockstar. Eu îmi pun Converse. Eu mi-am pus Converse, bă. Dar cum pot să dau PSS? Nu se pune. Dar nu merge. A, dai pe el și dai sus, cos. Sus în dreapta. Ce? Dai Deci pe dau ce pe- vrei și dai sus în dreapta, cos. Cose. Și după aia dai un loc. Deci Gata. dau, apăs pe el. Și dai sus în dreapta, cose. Ah, Și bun. dai un loc. Ah, bun, mersi. Eu gata. Hai, 3. 2, 1 și... Eu sunt Rockstar, bă, ăla care face GTA-ul. Cine e primul Frosty loc? 22. Și tu ești blocul 2, bă, câine. Ăla care face ce? Care face GTA 5, toate GTA-urile, e Rockstar. Eu direct Converse, mă. Și nu începe când, fără să fim 20? Nope. Ștevi pe locul 1, dar tu ai intrat primul, deci de-aia ești pe locul 1. Noi filmește de 3 minute. Bă, să nu uitați, uitați-vă pe Facebook, pe pagina mea. Te rog, Robi, să le orași în descriere. Fac și eu o serie pe Facebook de adevăr și provocare și De Q&A provocări. de provocări. Bă, ieși de pe asta, că nu, asta nu mai începe. Cum se? A, da, Păi dai pe pauză. știu și eu. Mai, Trei. stai un pic că vreau să-mi pun, să-mi echipez cu ceva. Și cum pot să faci chestia aia? Dai jos acolo unde scrie power. Power, adică unde scrie acolo. Oh, eu îmi pun săbiuță sau... Nu îmi pun de patitov, că îmi dă speed. Uite asta. Bun. Da, Confirm. dar costă prea mult, bă, eu nu mai am numai 25 de din. Nu le-am pus. Equip. Ne lasă, hai, 3 2, 1 și am apăsat. și eu. Cine e pe Frosty. primul? Și deci pe 2. Da. Hai, gata, jucăm. Ne întâlnim în colțul stâng jos. Ce-i? Ne întâlnim în colțul stâng jos. Bine. Mai filmăm 3 minute. De ce? Păi până la 7 minute. O, ce vengosti semnul de la Rockstar. Eu sunt la Converse. Bă, în colțul stâng jos? Da. Hai. Unde este tu? Stai că acum mă duc și eu.
Păi eu... Uite, mai e un Adamic cu Rockstar. Hai că și eu sunt acolo jos. Păi nu ești în colțul stâng jos. Ba da. Eu sunt colțul stâng jos. Bă, eu jos de tot. Bă, ai greșit colțul. Oh, Bă, ceau! bă ce ho. Bun. Fugi! Da, hai. Acela este Frosty care l-a văzut Frosty 22. M-am mâncat. Stai că până atunci mai am eu ceva. Să mi le echip. Mai am bani destui. Câți bani mai ai? Am 100 și... îmi bag armură. Și cu săbiuță când îl echipezi, ce se întâmplă? Ți arăt o sabie pe el? Stai să văd, da. Și ce face split? Te ajută, știi, când arunci. Uite și coasă. Ce asta, men? Ce să-mi pun, armură sau cască? Armură. Să pun pe asta. Bun. Păcat că nu-ți mere Minecraft-ul, bă. De ce nu mere ție Minecraft? Hai să vezi ce bengos m-am făcut. Am de toate. Armură, buți și cască. Gata. Hai, ai intrat? Ce ai făcut, Robi? Am murit. Imediat trebuie să închidem filmarea. Bine, hai rapid să mai jucăm ceva. 3, 2, 2, 1 1 și... și... Cine-i primul? Ai ram. Da. Bun. Hai, ultimul meci. Eu sunt pe locul 7, bă. Și eu sunt pe nimic. Hai, ultimul meci ăsta îl câștigăm, da? Ne facem giganți. Hai, în colțul stâng. Hai să-ți arăt câte chestii am eu pe mine. În colțul stâng jos, eu sunt deja. Bine, așteaptă-mă. Ceau. Wow, bun. Uite câte am eu, vezi? Hai cu mine, hai pe aici să nu ne mai pierdem. Nu mai ai grijă că... Bă, e a meu ăsta. Da, e al tău, ești cât el. Știu. Pentru că Yes, nu bă. mai... Ai, m-am mâncat. Serios? Na, bun, oameni buni. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Robert împreună cu Frosty. Salută! Ciao. Și uitați să-mi lăsați provocarea în comentarii. O să las în descriere contul lui de Facebook. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Eu am fost Robert. La revedere!